tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Skyward pe mapa modern. Înainte să începeți, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să dați like ca să mă motiveze să pun mai multe episoade. Foarte multe, adică să mă joc mult. Adică Skyward, chiar dacă nu dați like, tot o să fac. Da, iar sperăm să câștigăm. Sperăm. Dar nu știu sigur. Vedem. De data asta suntem solo. Adică singuri. Și da. Uite frate, la o secundă a intrat ăla. Pe bune, acum face un nume. Și da. Și jucăm. Când mereu când cad așa trebuie să am, deci... Asta nu e mai, dar merge. Atâta timp când mi-a dat sabie și cu Golden Apple și cu ăla, mă simt fericit. Asta o să fie kill. Pe GG. Bă, ăsta chestul de sus nu cred că l-am luat. De asta o să mergem după el. Bă. Uite bă. Clean up. Bine, boss. Am făcut și un clean up. Mai suntem 7 jucători, frate. Unde sunt ăștia? Nici n-am mâncat Golden Apple, frate. Oh my god, dacă vine la fel, ne rupe. Uite-am. Haide, haide! Bă, a plecat Mario ăla. Asta, frate! De data asta a murit, dar a murit. Dar am omorât vreo 3. Mai jucăm un meci. Așa. Jucăm pe jungle, se pare că. Și da, fratelor, să putem să mă apuc și de serie de survival. S-ar putea, da? Nu se știe, să vedem. Cum stăm cu like-urile și cu abonații. Serverul o să vi-l las în descriere dacă vreți să jucați el. Bă, OP 2. Foarte OP încă. Să-ți văzut acum în chestul ăla, am găsit full. Ce am eu la mine am găsit într-un chest odată și după aia am găsit numai blocuri. Am impresia eu sau full diamond? Sunt full diamond. Deci n-am nicio impresie, frate. Asta nici nu m-a văzut, frate. Atât. Să iau sabia. Vine ăla. Bă. Cris, se joacă unul. Ce joacă unul?
Fuck you, son of a motherfucker. GG. Hai suntem eu o vatră, nu știu. Uite-l pe unul. N-are multe ăsta. Bă! Frate, hai mai jucăm un meci și gata. Bă, că n-avem noroc să câștigăm. Holiday. Bă, să mă fac mea nefavorit. În fine, merge. Și asta e ultimul meci. Haide, bă, măi, dragi. Da, și fraților, și filmez cu frapsul. Și n-am calculator, să ziceți că merge bine Minecraft-ul. Am un laptop. Și urât. Dacă aveam calculator, mergea mai bine, cred. Nu, sigur mergea mai bine. Pe apa asta n-am șanse să câștig. Deci... Uite, frate! Am fost 3 jucători și Israel repede, bă! N-ai văzut. Am mai trecut un minut. Da. Logic că n-am nimic. Ce puteam eu să am? Ce puteam lua să am? Oh, shit. În altă parte, bă, o să încerc peste tot să mă duc. Sper să câștig data asta. Așa, așa, să nu mă dea vreun rost. Bă, dar aici cine a fost? Am luat cefurile și a plecat. Ce idiota. Uite pe unul acolo. Aha. N-am găsit aici nimic. Venim repede. Au fost ăștia aici. Deci au fost pe... Bă, le fut de mult. Au, frate. Fuck! Am căzut. Ei bine, fraților, cam asta a fost. N-am reușit să câștigăm iar. Da, am făcut în primul episod, am făcut multe prime. Nu uitați de like, subscribe, să vă abonați și toate cele. Ne vedem la următorul episod din Skywars. Pa, pa!